Alexandru Mărmureanu, medic român stabilit la Los Angeles în anii 90, e îmbrăcat în uniformă medicală și tocmai a fost chemat să opereze la 8 seara. My Romanian friends. Hello. Have a nice A night. fost peste zi la 3 spitale și merge în al 4-lea. E profesor la Universitatea de Medicină din California și, nu în ultimul rând, e cardiologul multor vedete de la Hollywood. Presa americană a scris despre el că e medicul lui Jack Nicholson, Jerry Bruckheimer și al lui Steven Spielberg, dar și că i-a tratat pe Sylvester Stallone și pe mai tânărul Leonardo DiCaprio. Lui Bill Gates i-a făcut recomandări pentru scăderea tensiunii arteriale, iar pe Bruce Willis l-ar fi consultat la inimă când s-a despărțit de Demi Moore și a început escapadele cu fete mai tinere. E invitat săptămânal la petreceri în high life-ul american și a fost chemat să intervină de urgență în cazul lui Michael Jackson, însă nu a mai ajuns la locuința acestuia din Beverly Hills, pentru că inima megastarului s-a oprit definitiv. Fără să intre în amănunte care țin de istoricul privat al pacienților săi, doctorul Mărmureanu spune că și-a făcut un renume la Hollywood pentru că a fost serios și întotdeauna la dispoziția celor care i-au cerut ajutorul. Am foarte mulți, ce spun, prieteni și VIP, se întâmplă, ei vor ca să te duci tu. Deci nu vor rezidenți, doctori la începători și așa mai departe. De la consumul de alcool și substanțe interzise la steroizi sau chiar inimi frânte din dragoste, trădări și gelozie, profesorul cardiolog Mărmureanu susține că a tratat cu atenție fiecare caz. De la oameni fără adăpost aduși în urgență la unul dintre spitalele cu care colaborează, până la munca de voluntariat în țări defavorizate. Am fost în călătorie, am făcut charity surgery, chirurgie în Mongolia, Uzbekistan, Azerbaijan, Armenia, da? Deci am fost plecat 3 săptămâni, am operat foarte multe cazuri, absolut totul gratis pentru pacienți, dar deci lipsește 2 săptămâni aici. Nu intră în sală până nu vorbește cu cei din familia pacientului. În situația de față e vorba de un scenarist din America Latină, a cărui soție e liniștită să nu se panicheze. Deci sunt pregătiți de operație. De multe ori operăm de la 24 până la 6 dimineața și la 6 începi alt caz. Wow. Și durează 24, 36 de ore într-una. Doctorul Mărmureanu îi va face soțului o intervenție la plămâni unde există suspiciunea unei tumori. Românul știe cum să-i abordeze liniștitor, fără să-i sperie. În nici 10 minute intră în sală și după alte 30 de minute are o confirmare la diagnostic. Un român e doctor de suflete la Hollywood și a câștigat inima și respectul protipendadei de pe Walk of Fame. Are tot ce trebuie, câștigă foarte bine, e faimos și excelează în tot ce face.